Da. David! David! Epa, campionul la gimnastică, la paralele și inele. Hai. Paralele și inele. Țicu. David! Ce faci, tată? David! Nici nu mă bagă în seamă. Ah, hello! Acolo erai. Unde, tată? Unde vrei? David! Ce basket ai, mă! Epa! Epa! Ce-ți face, mami, tati? Haide, sare acolo. Ti, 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 ti. Hop. Uită-te și tu, David, ce picioare ai. Hopa! Ți se mai un pic. Ce? Crezi că poți să stai tu pe cont propriu?